Vineri 11 octombrie 2024 la Piatra Neamț, Roman și Târgu Neamț se va organiza Bursa Locurilor de Muncă pentru Absolvenți. Bursa va începe la ora 9 și se va desfășura la sediul Centrului de Formare Profesională din Piatra Neamț, situat în piața Mihail Cogălniceanu, la sediul Agenției Locale pentru Ocuparea Forței de Muncă Roman, situat pe strada Olteniei, și la sediul Agenției Locale pentru Ocuparea Forței de Muncă Târgu Neamț, din strada Ștefan cel Mare. Normal este bursa pentru absolvenți, dar noi primim și alte categorii de persoane interesate, pentru că locurile de muncă pot fi ocupate și de aceste categorii. Bursa se va desfășura la sediile agenției, deci la Piatra Neamț, Roman și Târgu Neamț. Din păcate, condițiile bugetare sunt foarte restrictive și n-am putut să ne permitem să închiriem canate dăți săl mai mari. Dar în sălile de partea de calificare avem câteva săli la Roman, organizăm un flux de public eficient și cred că o să ne descurcăm să oferim oportunitățile și pentru angajatori și pentru angajați de a se vedea față în față și a se rezolva cât mai multe din probleme și ocupa cât mai multe locuri de muncă. Vom avea cel puțin locuri de muncă care sunt vacante acum, undeva pe județ spre 700. N-am ofertă în față în momentul chiar acum, dar asta o să dăm o comunicat de presă cât de curând, azi, mâine, cu informare preliminare privind ofertele de la bursă și o să mai actualizăm o dată chiar în preziua bursii. La această bursă, agenții economici care și-au anunțat prezența oferă locuri de muncă în domeniul serviciilor, în industria hotelieră, Horeca, în comerț, în industria textilă și cea a prelucrării lemnului.